Rog să-mi spuneți dacă putem începe. Bună ziua, stimați cetățeni! Astăzi prezint un proiect de lege care vine să modifice anumite aspecte legate de sistemul nostru public de pensii, aspecte despre care am discutat de mai multe ori în ultima perioadă de timp și care astăzi vor fi nemijlocit prezentate. Vorbim în primul rând despre introducerea pensii pentru cariera lungă. Vorbim despre revenirea la condițiile de pensionare dinainte de anul 2020 și vorbim despre revizuirea formulei de indexare. Înainte de a prezenta nemijlocit proiectul, vreau să menționez că noi considerăm că misiunea unor politicieni responsabili este să ia decizii calculate, decizii asumate, decizii care să beneficieze și să aducă plus valoare cetățenilor și pe termen mediu și pe termen lung, reieșind din condițiile obiective care există într-un moment sau altul. Politicienii responsabili, atunci când iau decizii care afectează marea majoritate a cetățenilor, se conduc de cifre, se conduc de analize și nu iau decizii populiste, doar urmărind beneficii de moment. Anume, cu asemenea abordare, venim astăzi când revenim asupra proiectului de lege votat de către majoritatea PSRM Șor pe 16 decembrie 2020, atunci când reforma care a revizuit vârsta de pensionare a fost dată peste cap. Vă aduc aminte că acel proiect de lege a fost votat fără avizul guvernului, ceea ce înseamnă că el este din start neconstituțional, ținând cont de cheltuielile financiare foarte mari pe care le implică. Acel proiect de lege, când a fost votat de acea majoritate toxică, nu a avut absolut niciun calcul aferent și mai mult ca atât, bineînțeles că a fost votat strict dintr-o perspectivă electorală cu un termen de implementare începând cu anul 2022 după alegerile parlamentare anticipate, în așa fel încât să servească drept o sperietoare în alegeri și nimic mai mult decât atât. Noi revenim asupra acelei inițiative și restabilim graficul de majorare a vârstei de pensionare care a existat din 2018 până în 2020 din mai multe motive. În primul rând, trebuie să cunoaștem că în Republica Moldova în ultimii ani avem tot mai puțini oameni care muncesc, care achită pensiile pensionarilor de astăzi. Dacă în anul 2014 pentru fiecare pensionar aveam 1,38 de angajați, persoane care achitau contribuții în fondul de asigurări sociale, astăzi, la doar 7 ani distanță, acest indicator s-a redus la 1,23. Practic, suntem în situația în care ne apropiem de un raport de 1 la 1, când pentru fiecare persoană pensionată există doar un singur salariat care îi asigură pensia în plată. Acest lucru este reflectat și în faptul că în ultimii ani din bugetul de stat transferurile spre bugetul de asigurări sociale sunt în continuă creștere. Cu alte cuvinte, avem astăzi un fond de pensii, dacă doriți să-l numim așa, un buget de asigurări sociale care nu este sustenabil, care nu se autofinanțează din contribuțiile cetățenilor pentru acest scop, dar în permanență este subvenționat din bugetul de stat, iar o asemenea situație afectează sustenabilitatea
bugetul de asigurări sociale și pune în pericol, în general, plata pensiilor în Republica Moldova. Totodată, noi am făcut calculele necesare pentru ca să estimăm care ar fi fost impactul dacă nu am fi revenit asupra vârstei de pensionare și, deși autorul acelei inițiative nu a prezentat nicio cifră, vreau să vă spun că costul proiectului lor se ridică la 1,5 miliarde de lei anual, mai mult de 6 miliarde de lei pentru următorii 4 ani de zile, ceea ce este evident o problemă mare în condițiile în care și așa numărul de angajați, raportul angajaților față de pensionari este în scădere, iar bugetul nostru de asigurări sociale este unul deficitar. Mai mult ca atât, e bine să știm care sunt trendurile demografice cu care se confruntă astăzi Republica Moldova. Avem și așa o proporție înaltă a persoanelor în etate, în structura populației. 21,3% din toți cetățenii Republicii Moldova au astăzi peste 60 de ani. 14% au peste 65 de ani. Conform estimărilor Centrului pentru Cercetări Demografice, în următorii 20 de ani, ponderea celor care au mai mult de 60 în totalul populației va ajunge la 33%, 32,3%. Practic, fiecare a treilea cetățean a Republicii Moldova va avea mai mult de 60 de ani. Iar ponderea celor care au peste 65 de ani va crește de la 14% la 24,4%. Practic, fiecare al patrulea cetățean a Republicii Moldova va avea peste 65 de ani. În aceste condiții complicate din punct de vedere demografic și ținând cont și de dinamica populației apte de muncă, considerăm drept unicul lucru responsabil de a reveni asupra acelui proiect de lege votat în 2020 și a restabili graficul de majorare a vârstei de pensionare care a existat din 2018. Vreau să vă spun că creșterea graduală a vârstei de pensionare în Republica Moldova până la 63 de ani pentru doamne, 63 de ani pentru bărbați, care este deja în vigoare, se înscrie în trendurile globale și regionale. Toate țările dezvoltate se confruntă cu probleme similare și au revizuit în ultimii ani vârstele de pensionare. Bună oară, în România, bărbații sunt pensionați la 65 de ani, iar vârsta de pensionare pentru doamne urmează să crească gradual până la 63. În Georgia, pentru bărbații 65, doamnei 60. În Armenia e deja 63 pentru bărbați și pentru doamne. În Belarus e 63 pentru bărbați, 58 pentru doamne. În Rusia e 65 și 60. În Italia e 67 și 67 de ani. Deci vedem peste tot, în regiune, în linii generale, o majorare a vârstei de pensionare până la un nivel care să asigure o sustenabilitate pentru Fondul de Asigurări Sociale. În același timp, vreau să menționez că inclusiv în campanii, în sutele și zecile de întâlniri pe care le-am avut, am discutat acest subiect și nu pot să nu recunosc că această măsură nu este cu siguranță una populară. Și este de înțeles că cetățenii Republicii Moldova, oameni harnici și muncitori, mulți dintre care au activat în condiții foarte complicate întreaga viață, își doresc să iasă mai repede la pensie, nu în ultimul rând și din cauza sistemului nostru medical, care a fost batjocorit timp de 30 de ani, nu în ultimul rând din cauza condițiilor precare generale de viață. Oamenii vor să aibă posibilitatea să capite un venit suplimentar, ca continuând o bună parte dintre ei să muncească, să mai aibă un supliment de fapt la salariu, în așa fel încât împreună să aibă un venit cât de cât decent. Înțelegem, anume pentru că înțelegem această dorință și recunoaștem dificultățile pe care le întâlnesc bătrânii în societatea noastră și recunoscând că această țară încă nu poate asigura
cu adevărat o bătrâneță decentă, am decis să oferim dreptul la pensionare, indiferent de vârstă, pentru cei care au un anumit stadiu de cotizare corespunzător. Vom crea prin acest proiect de lege așa numita pensie pentru carieră lungă, de care vor putea beneficia cei care au un stadiu de cotizare contributiv, în cazul doamnelor cu 3 ani mai mare decât stadiul standard, în cazul bărbaților cu 5 ani mai mare decât stadiul standard. Respectiv, indiferent de vârsta pe care o are cineva, aceștia vor putea ieși la pensie fără nicio penalitate, deși în alte țări se mai prevede anumite penalități, un quantum mai mic al pensiei, de exemplu, sau o interdicție de a munci. În cazul Republicii Moldova n-am prevăzut careva penalități sau interdicții și am stabilit că, încă o dată zic, pentru doamne, cele care au un stadiu de cotizare mai mare decât stadiul standard cu 3 ani, iar pentru domni cu 5 ani, aceștia vor căpăta dreptul de a ieși la pensie și de a beneficia de ea în sumă completă. Pentru anul 2022, ținând cont de stagiile standard, asta înseamnă că o doamnă va putea ieși la pensie pentru carieră lungă, în condițiile în care va avea un stagiu de cotizare mai mare de 35,6 ani, iar un domn, un stagiu de cotizare mai mare de 39 de ani. Acest stagiu de cotizare urmează, în cazul doamnelor, să crească gradual până la 37, dar pentru anul viitor va fi 35,6, în 2023 va fi 36,6 și în 2024 va fi 37 de ani. Ăștia sunt ani munciți, deci sunt ani contributivi, și vreau să vă spun că și aici am oferit niște condiții mai favorabile decât în România sau decât bunăoară în Federația Rusă, unde există un mecanism similar, dar se acordă bărbaților care au mai mult de 42 de ani stagiu de cotizare și doamnelor care au, ca și la noi în perspectivă, 37 de ani de cotizare. Ce înseamnă asta la modul practic? Cineva care a muncit, un domn care a muncit, de exemplu, începând cu vârsta de 20 de ani sau 19 ani, dar mulți dintre părinții și bunei noștri au muncit după clasa 10, deci undeva de la 17 ani, vor putea să se pensioneze dacă au continuat să lucreze pentru următorii 39 de ani, inclusiv la 56, 57, 58 de ani, în funcție de momentul în care au început să lucreze și în funcție de durata pentru care au făcut acest lucru. Considerăm că o asemenea măsură este justificată, anume pentru a le permite celor care au avut o carieră lungă, au contribuit constant în fondul de asigurări sociale, să iasă la pensie atunci când își doresc, indiferent de vârsta pe care o au la un moment sau altul. Totodată, prin acest proiect de lege, revizuim și formula de indexare a pensiilor, în așa fel încât să ne asigurăm că majoritatea pensionarilor beneficiază nu doar de o indexare racordată la inflație, dar și de o majorare reală a pensiei de la an la an, pentru că ceea ce ne dorim este să asigurăm o redistribuție a creșterii economice către pensionari. Respectiv, indexarea urmează să aibă loc o dată în an, în luna aprilie, în baza inflației din anul trecut, dar în același timp prevedem și un coeficient de majorare reală a pensiei cu 50% din creșterea economică pentru anul precedent, care se va include în pensia calculată a cetățenilor și care este un instrument, apropo, inclusiv de a stimula pe cei care în octombrie 2021 nu au beneficiat de majorarea pensiei minim pentru că aveau pensii mai mari de 2000 de lei și respectiv, inclusiv prin acest instrument, în timp vom restabili echitatea între cei care au beneficiat de majorarea pensiei minime și cei care nu au beneficiat. Această majorare va fi oferită în sumă fixă, nu ca un procent din pensia fiecărei persoane,
dar ca o sumă fixă pentru toți, la fel, pentru ca să ne asigurăm că cei care au pensia 15.000 de lei sau 20 sau 25.000 de lei și cei care au pensia 2.200 de lei, prin această măsură nu sunt tratați diferit, în sensul în care cei cu 15.000 de lei se beneficiază, de exemplu, de majorare, nu știu, de 5%, dar asta se reprezintă în sume absolută mult mai mult decât acele 5% aplicate la 2.200, respectiv venim cu o sumă fixă pentru toți, care se va calcula ca acel procent, 50% din creșterea medie planificată pentru anul viitor, conform ultimei prognoze, asta ar fi un 3,25%, aplicat la pensia medie, deci 2.500 înmulțit cu acele 3,5%, generează un coeficient fix și acest coeficient fix, această sumă fixă este inclusă în pensia tuturor persoanelor care beneficiază de acest mecanism. Facem acest pas, după cum spuneam, pentru ca să ne asigurăm că de la an la an există o creștere reală a pensiilor și nu doar o indexare în bază de inflație și să asigurăm și o mai mare claritate pentru cetățeni, pentru că acea dublă indexare despre care s-a discutat, cunoaștem că a generat o indexare a pensiilor de 0,1% în octombrie 2020. Ulterior, a fost nevoie să intervină peste lege în aprilie anul trecut, pentru că ea în general n-ar fi generat nicio indexare a pensiilor în aprilie 2021 și s-a revizuit formula iarăși, pentru că abordarea asta cu două indexări pe an, în esență, nu s-a justificat și nu a adus beneficii palpabile pentru cetățeni. De asta revenim la indexarea o dată pe an, dar în același timp prevedem și un mecanism de creștere reală a pensiilor. Acest proiect urmează a fi discutat, dezbătut și odată ce vom obține și avizul guvernului, îl vom vota în Parlamentul Republicii Moldova, în așa fel încât deja din ianuarie 2022 prevederile proiectului să fie puse în practică. Încă o dată menționez că responsabilitatea nu este întotdeauna populară pe termen scurt, dar noi trebuie să ținem cont de condițiile obiective în care se află țara astăzi, să asigurăm sustenabilitatea sistemului de pensii, să asigurăm că putem plăti în continuare pensiile care sunt deja stabilite, să ne asigurăm, dar în același timp să ne asigurăm că cei care au avut o carieră lungă, care au contribuit pe parcursul multor ani în fondul de asigurări sociale, să aibă această înlesnire, această facilitate de a ieși la pensie oricând vor considera necesar, atâta timp cât au stadiul necesar de cotizare. Vă mulțumesc și în următoarele zile, cu siguranță vom avea dezbaterea aprinsă pe acest subiect. Vă mulțumim! Merci.